Madrid. Karim Benzema face 2-0. De văzut dacă Bernardo a fost cel care a introdus mingea în poartă, dacă a fost un autogol, dacă mingea depășise, mai bine zis, linia porții, pentru că avea traiectoria cea bună. Ce execuție fină a reușit Benzema și în ultima secundă, practic, prelungirilor, Karim Benzema face 2-0 pentru Real Madrid. Poziție regulamentară, cred că mingea a depășit totuși linia porții înainte ca ea să fie atinsă de Bernardo. Era și Sergio Ramos acolo. De aici ne vom da seama, probabil. Nu, nici de aici. Mai degrabă este autogolul lui Bernardo decât golul lui Karim Benzema, însă probabil că francezul va fi creditat cu această reușită. Mingea a fost pe spațiul porții. Final de primă repriză, Real Madrid-Santander 2-0. Ronaldo și Benzema sunt autorii golurilor. Racing în inferioritate numerică din minutul 39 după eliminarea lui Domingo Sisma. Ne întoarcem pe Bernabeu peste aproximativ 14 minute după o repriză de știri.